În prezența colonelului Constantin Burcuță, prim adjunct al inspectorului șef al IJJ Constanța, dar și altor oficialități, jandarmii din Neptun și Mangalia au trecut în revistă rezultatele muncilor din anul precedent. Iar în condițiile unei austerități bugetare și cu aceleași efective, militarii au reușit să ducă la bun sfârșit misiunile încredințate. Conducerea inspectoratului apreciază că aceste activități s-au desfășurat foarte bine. Din partea personalului corpului de ofițeri și subofițeri nu au existat abateri. La nivelul subunității de jandarmi din Neptun s-a acționat cu precădere în vederea creșterii gradului de încredere a cetățeanului în instituția statului și s-a intervenit cu promptitudine atunci când au fost constatate încălcări ale legii. Astfel au fost aplicate aproape 20 de sancțiuni contravenționale față de două în anul 2012. La capitolul amenzi, valoarea acestora însumează 2000 de lei, în timp ce persoanele legitimate au fost peste 200, iar pentru anul în curs, militarii din Neptun sunt pregătiți pentru orice tip de misiune. Detașamentul pe care cu onoare îl conduc în anul 2013 și-a atins toate obiectivele. Dorim ca și în 2014 să ne le atingem de asemenea și să obținem rezultate din ce în ce mai bune. Vrem să asigurăm toți cetățenii că suntem în sprijinul acestora, iar jandarmii sunt forța care vor fi totdeauna. Și efectivele de jandarmi din cadrul subunității Mangalia pot spune că au avut o activitate intensă. Numai în perioada sezonului estival, în cadrul programului Litoral 2013, ei au dat bătăi de cap răufăcătorilor. Au aplicat peste 400 de amenzi în valoare de 80.000 de lei, au constatat peste 15 fapte de natură penală și au acționat prin mijloace specifice pentru a descuraja orice act ce vine în contradicție cu legea. Putea să amintesc despre subordonați care anul acesta nu au avut niciun fel de abatere. În cadrul reuniunii jandarmilor, militarii au fost felicitați pentru modul în care și-au îndeplinit misiunile. De asemenea, au fost acordate diplome de merit celor care s-au evidențiat în executarea misiunilor.